Ce putem face ca tinerii să se întoarcă la biserică? Dragul meu, să ne fim exemplu. Deci dai sfat, are și rostul lui. Să te simtă pe tine că îl trăiești pe Hristos, că te bucuri. Să vadă cum cânti, cum te bucuri, să vadă cum ești, trăiești românismul în tine, respectul, buna cuvință. Hai să practicăm noi aceste valori, chiar dacă alții le au în derâdere. Deci adevărul nu pierde, dragul meu. Deci noi această rezistență la rău avem prin prezența lui Hristos în noi. Trăiește tu, creștinește și vezi cum se transformă în tine neamuri și generații și efectiv. Un Simeon Mehedinți, un Petre Tuțea, un Mihai, Ștefan, Vlad, Matei, Mircea, Negoie. Ăștia nu-s porecle, domnule, sunt viteji români, avem istorie scrisă cu sânge. Deci nu poate desfința, poți să tipărești la editura Ku Klux Klan, cum spunea cartea aceea. Mai poți să mulgi o pagină din manualul de istorie, dar nu înseamnă că ai desfințat istoria. Pietrele vor grăi, azi ce spun. Adevărul e de neoprit. Au pus acolo pământ, au pus piatră, au pus pază. Putea să pună beton armat, să toarne cu cifaroanele beton și tot învia Hristos. Nu există o preliști la așa ceva. Deci noi trebuie să avem în vedere că suntem chemați la același fel de biruință și la o biruință prin noi înșine. Noi suntem păcătoși, dar Dumnezeu vrea să repurtăm noi biruința. El a instituit biserica să fim mădularii vii ale sale și a învia cu trupul, ca și noi în trupuri, deci să avem părtășie vie cu trupul și sângele lui. Deci această făptură nouă, Iisus Hristos învia cu trupul, să ne împărtășim și noi prin trupul și sângele lui Hristos în chip deosebit și prin toată fapta cea bună, prin harul bisericii care îl căpătăm, să devenim făpturi noi, invincibile. Cum? V-a sfârtecat trupul, dar iată, omul duhovnicesc nu poate să-l stârpească nimeni. Asta este esențial să înțelegem noi. Deci în ce constă invincibilitatea noastră? Trăirea în Hristos. Ce să le spui tinerilor? Să dăm un tip de tânăr care să folosească drept orice. Și care un tip de tânăr ca domn, dragul meu, să rog să mă ierți. Deci eu îți vorbesc ție acum la vârsta la care, deci cum zic eu, sunt mai mare cu 5 ani decât Hristos când a terminat activitatea misionară. Vă dați seama, deci a fost de generația noastră, domnule, Ioan Botezătorul, câți ani a avut când a ieșit la propovăduit? 30 de ani. Gândiți-vă, asta e tipul de tânăr. Mântuitorul Hristos, 30 de ani și l-a propovăduit. Putea să facă și mai devreme, dar asta a fost după socoteală, după rânduiala legii. Iată ce vreau să spun. Ce vârstă a avut Sfântul Dimitrie? La 21 de ani a întipat, iată, și a mărturisit pe Hristos. Nu mai vorbim, Ștefan cel Mare, la 19 ani a descălecat în Moldova și a pus la punct pe toți. Ia și puțoiul ăsta, o să terminăm, vorbeau movilești. Și de data aceasta a văzut că la cărma Moldovei este un braț puternic, deci și o minte înțeleaptă. La 21 de ani, Traian a fost șeful Imperiului Roman. La 18 ani, Traian, șeful Imperiului Roman. La 21 de ani, Mahomed al II-lea să prea un imperiu. Deci de tineri te cunoști ce ești. Nu, a așteptat tu bătrânețea când îți apare neci pe față și nu mai poți sta în picioare din cauza la varicii să mărturisesc pe Hristos. Când ești Hristos a înviat. Acum s-o faci la tinereții, acum întemează-ți familia, acum mergi în mănăstire, acum scrii cărți, acum studiază, acum bati metanie, acum cântă, acum te bucură. Nu aștepta tu că să văd eu că știi după 60 de ani. Salut, anii nu sunt în mâna ta. E ziua de azi și atât și nici asta. De-aia vreau să zic, dragul meu, ce să ne spun noi tinerilor, să își trăiască tinerețea frumos. Haideți să ne întrecem, să vedem. Tu vrei să spui mie care adevărata sportivitate și bărbăție și forță și cântec? Îți arăt eu care este adevărata viață. Eu am făcut școala militară la Mediaș. Am fost în clasă 21 de inși. Pur m-a rămas 19. Când am intrat eu în mănăstire, ce te-a apucat, măi frate, să... Tocmai tu și am fost șef de clasă. După 5 ani de zile, 4 erau în pușcărie. Viol, fur de mercur, accident de mașină și încă o prostie mare. Și zic, voi ce ați făcut cu anii voștri, bă? Voi mă plângeați pe mine că am intrat în mănăstire. Acum așa, da, seama, iată ce sunt ei de fapt. Nu când văd la volan, nu când sunt cu femeia, nu când sunt cu banul în buzunar. S-au văzut acum așa cum sunt ei. Cum eu voluntar m-am dus să mă văd așa cum sunt. Și iată, zic, voi ce ați făcut cu anii voștri? Mă plângea să mi-a ratat o viață. Voi acum ce faceți? Lucrurile acestea, deci, nu se poate să n-aibă consecințe mai imediat sau mai târziu. Înțelept e cel ce din timp judecă la așa ceva. Hristos ne-a deschis Evanghelia cu începutul și sfârșitul. Citește-o, frate, să vezi. Uite-te cum ajunge o fumătoare. Uite-te cum ajunge o desfrânată. Uite-te cum ajunge un... Deci, vezi toată viața la un bogat. Numai să-l vezi când a trecut cu mașina luxoasă pe lângă tine. Vezi cum au finalizat toți luxoși și toți bogații. Reclamă la bere, fericire, bea paharul ăsta și ești minunat. Da, uite-te, uite-te pe el când este în ceasul morții, și-l vezi cum horcă e și de o ladă de bere. Ci, da, nu, dar te faci fericit, dar ești mare, dar tu ai țipat o viață întreagă. Vom vedea că în fața morții nu operează nici banul, nici materia, nici ruda, nici trupul, nici mușchiul, nici știința, nici finanța, nici armata, nici nimic, nici NATO, nici nimeni.
Numai Hristos e singurul sprijin. Și atunci, dragul meu, înțelepte cel ce din timp lucrează acest. Dar Dumnezeu, deci nu-și părăsește oamenii săi. Deci ortodoxia este plină de frumusețe, de roadă, de bucurie. Noi suntem chemați să învingem pe acești tineri, nu cu pomnul, nu cu parul, ci maniera în care Hristos Mântuitorul le-a biruit și a cucerit. Au venit, au părăsit, alții au rămas lângă. Nu te aștepta toată lumea să vină după noi. Tu te așteaptă din potrivă să te răstignească și asta este o cinste pentru noi, ca să nu le pierdem noi drumul. Când e cazul și în ispite te înveți ce ești cu adevărat. Limbajul primelor veacuri. Vai, frate, te-am vrednicit Dumnezeu de boală. Vai, frate, te-am vrednicit Dumnezeu de necaz. Vai, frate, te-am vrednicit Dumnezeu de încercare, de bătaie, de așa. Iată care era limbajul, te-am vrednicit Dumnezeu de... De ce plângi, frate? Că m-a lipsit Dumnezeu de necazuri. Dar de ce plângi, Ava? Pentru că încă mai dorm. Dar tu de ce plângi, frate? Pentru că încă mai mănânc. Iată nemulțumirea noastră este vremelnicia. Da, dragii mei? Deci să trăim pe Hristos autentic, deci în noi, fără să stăm, să explicăm, bă, nu-i bine ce faci, bă, cu tare. Nu așa. Să se vadă dintr-o dată într-un chip de duhovnic și un mare guru, maestru, tot ce vor ei, homosexual, tot ce vor ei, mare, bogat, mare, tot și au, să vadă dintr-o dată, numai de la simplă privire să vadă diferența aceasta. Pacea, bucuria, atitudinea, mai ales în greutăți, în fața morții, nu unde străbălări. Deci să se vadă prin noi înșine distinția aceasta, să fim mădulare vii, că oamenii văzând faptele noastre, să laude pe Tatăl cel din cerul, să-i aducem la credință prin fapta noastră. Pe Doamne, Mihai Viteazul nu e o poreclă. Produceau impresie, domne, celor ce le vedeau, să temeau. Ștefan cel Mare, Mircea cel Mare, deci domne, asta sunt nume, Vlad Țepeș, nu ce au făcut ei din ei. Iată, deci au fost nume care, deci, pe unde trece Sfântul, pe unde trece creștinul, pe unde trece om românul autentic, ortodox, trebuie să simtă treaba aceasta. Deci ce să le spunem noi? Să ieșim în față cu noi înșine. Asta este, muncim, ne hrănim și mai ales ce ne rugăm și ne practicăm ce? Ortodoxia noastră cu toată învățătura ei. Deci, fii tu sfânt, că alți o mie să vor sfințenie. Dragul meu, sfințenia este un cuvânt mare. Purcede tu pe căile sfințeniei, ca și alții să te urmezi pe tine. Și noi știm că un pas făcând tu, Dumnezeu face 100 înspre tine. Tot eu să-L provoci pe Dumnezeu la bunătate, la cum se cădine, să-L provoci la dialog. Și vei vedea că nu-i mut cum suntem noi astăzi. Deci El, Doamne, pentru asta te-a creat. Suntem mămăligă la ora actuală. E un creștinism fleșcăit. Un creștinism vlăguit. Suntem niște oameni, parcă așa, care am abdicat de la misiunea noastră de apărători ai dreptei credinței. Dragul meu, deci, ortodoxia n-a fost apărată numai la birouri și numai cu sfaturi și prin conferințe. Nu facem ortodoxie. Și pe câmpul de luptă. Noi am avut și steag și spadă deopotrivă. Deci să înțelegem bine îngemânarea între eroism și sfințenie. Nu desfințăm pe nici una. Ele se completează reciproc. Deci să cere chiar și eroism. Și de la eroism, deci, dar mai întâi eroismul și din eroism să mergem la sfințenie. Nu poți atinge sfințenia fără să fie rău în planul social. Sfințenia nu înseamnă fleșcăia la asta. Și înseamnă treaba asta? Deci nu avem verticalitate nici cât o moluscă la ora actuală în fața marilor probleme. Trebuie să avem și autoritate. Deci să nu înseamnă că îl și lovesc dacă eu strig la sau ridic mâna. Dar eu, în felul ăsta eu l-ajută-mă efectiv. La noi se doarme la ora actuală, parcă muțenia este starea specifică a bisericii. Parcă am abdicat de la marele noastre rosturi, parcă am lăsat în mâna politicului, faceți voi tot. Parcă noi, biserica, vorbind ca și cler, ca și ar trebui să sărim ca arși. Biserica trebuie să sară ca arsă pentru mădularele sale. Că acești cetățeni ai țării mai întâi sunt fiii bisericii. Pe urmă, la 18-19 ani, intri tu în partidul cu tare. Dar tu în pielicica goală, când te-am bălăcit, te-am făcut Fiul lui Hristos, te-am îmbisericit, noi trebuie să fim ca arși pentru oamenii bisericii. Îi lăsăm așa de izbelește să ia dracu pe toți, toți politicienii, toți nenorociți, să ia vrăjmașul, adică dracul să ia pe toți, că noi stăm și dormim. Nu se poate, la ora actuală trebuie strigat, trebuie țipat în toate părțile, trebuie arătat efectiv, deci sunt fii, deci nu te doare inima de ei. Parcă am abdicat în fața marilor probleme cu care ne confruntăm noi astăzi. Biserica ar trebui să fie elementul dinamic numărul 1 și asta e misiunea ei. Mi pare foarte rău, deci trăim o perioadă într-adevăr așa tare critică, dar vor irumpe. Iar cei care își vor face datoria sau vor așa avea tendința ca să-și facă datoria, vor fi deci efectiv oprimați de cei din lângă ei, de casnicilor. Noi trăim vremurile acestea, că nu mai avem de-a face concret cu musulmanul și cu arabul și cu jidanul și așa mai departe. Deși ei sunt în spatele multor probleme. O avem de ajuns, ceea ce privește factorii de circumstanță, cu ai noștri. Te-ai găsit tu mai tu, mă? N-ai binecuvântare să scrii, n-ai binecuvântare să vorbești. Cine-ți da binecuvântare să spui? Dar cine dă mie binecuvântare să tac, să abdic? Iată, deci cine? Hristos! În calitate de creștin vorbesc și eu acum, dragul meu, în calitate de creștin au vorbit Simeon Mehedinți, a vorbit Ghesavina, a vorbit într-adevăr toți sfinții și eroi neamului, în calitate de români și creștini s-au bătut pentru biserică. Trebuia să mai am eu aprobări de nu știu unde. Deci când biserica la ora actuală, deci ca parte, deci
administrativă, mă refer la clerul acesta, deci biserica, deci concret, sunt cler și popor. E o confuzie. Momentul în care biserica se identifică cu clerul sau biserica se identifică numai cu dealul patriarhiei sau cu mitropolia cutare, ne-am nenorocit. Biserica e poporul cel viu și rugător, toate mădurarele biserici. La ora actuală, în Occident, când ai zis biserica, spui numai papa, eu sunt biserica, eu sunt... Nu! Și la noi se împrăște același microb nenorocit. Când ai zis biserica, spui, spui numai episcopii. Sau ai spus numai și noi autoritatea, noi, dragul meu, noi suntem pentru autoritatea lor în veci, dar întru Iisus Hristos, nu ne îngolpion și în mitră și în cărjă. Să-i vedem, deci nu au dreptul să întrerupă șirul martirilor pentru credință și al mucenicilor. Unde scrie că trebuie să întrerupă ierarhii de azi și șirul martirilor ierarhi? De ce trebuie să vorbim la trecut? De martirii ierarhi, de mărturisitorii ierarhi, de apărătorii ierarhi. Unde este inițiativa lor? Păi deci, dragul meu, deci nu se poate, atunci deci ce se întâmplă? Deci nu suntem noi încăpățânați. Nu tace Dumnezeu din mine, nu că aș fi eu cineva. Dar eu sunt acel nenorocit creștin care efectiv cât îți de păcătos și o recunosc, cu, m-am spus cu sângele meu că suntem păcătoși, dar nu ne credincioși și lași și fricoși. Și atunci, deci astăzi niște fenomene, Dumnezeu lucrează, nu uitați un lucru, deci cărturarii și farisei au sărit în sus și a scos din apostole, avea să facă efectiv ce, din pescare avea să facă apostolii din lumii. De ce l-au oprit, cine poate să oprească pe Hristos astăzi, ca eu din cadrul militar, fost cadrul militar, să mă facă pe mine călugăr, din atâția intelectuali, tineri, să ne scoată pe noi la propovăduie mâine pe mine sau la martiraj. Noi nu suntem vrei nici de astfel de cinste, dar nici nu-i obturez canalul lui Dumnezeu de săvârșirea unei astfel de lucrări. Nu pot să-l opresc eu. Eu zic doar, iată-mă, Doamne! Eu aș vrea să urmez un ierarh, aș vrea să fie în fruntea noastră aceștia. Eu aș vrea să ne fie lumină, să ne fie călăuză. Dar dacă nu sunt, nu mai stau să judec pe ei. Ci eu ce pot? Mână, steag, spadă, peniță, cuvântul, trompeta, ce pot să stai? Deci trebuie să-L mărturisim pe Hristos. Că cel ce se va rușina de mine înaintea oamenilor și eu mă voi rușina de El înaintea Îngerilor Dumnezeu. Deci pentru noi Evanghelia e pentru toți deopotrivă. Și îngerii mei stau de-a dreapta stăpânului Dumnezeu. Nu mai e ierarhului. Deci și eu am datorie. Unul nu e mai mic ca celălalt dincolo. Dar în ceea ce privește ierarhia, trebuie să o păstrăm cu prețul vieții noastre. Ar trebui să-i determinăm pe acești ierarhi. Uite, Doamne, n-am mai putut să-i stăpânim. Și uite ce au putut să facă. Pentru ce am o cărâ noi, de fapt, iată, au dus cinste bisericii, Doamne. Au scos cărți frumoase. Au avut un cuvânt de spus. Iată, Doamne, acești tineri au fost, nu cu răutate au făcut, noi am crezut încăpățânați și răi. Iată-i, Doamne, ăștia au fost într-adevăr devotați. Noi trebuie să impresionăm prin jertfa noastră și prin moartea noastră, dacă se poate. Noi mai scuturăm pe ei decât prin sângele nostru. Noi trebuie să avem acest discurs și fără un discurs al jertfei la ora actuală, nu să scrie nimic, restul e polemică. Atât peliculă din asta, Panasonic sau ce vreți voi, acolo Polaroid, ce mai aveți, dar asta rămâne numai peliculă, color și atât. Problema este puterea faptei, noi trebuie să o omologăm prin faptă. Eu dacă vorbesc acum nu înseamnă că eu fac creștinism, nici pe mâneală fapta omologhează. Eu trebuie să biruiesc păcatul din mine, dar nici nu trebuie tăcut, dragii mei. Să nu devină muțenia stare specifică a bisericii, cum se tinde astăzi și își fac de cap. Parcă am abdicat în fața politicului și ce politicul? Unde ce masoneria în fața Bisericii lui Hristos? Poate să fie tot globul masonerii. Deci biserica este invincibilă, Doamne, și înțelegem bine cui suntem și ce avem de făcut. Of, dacă ar trăi creștinii mai mult pe Hristos, dacă ar fi mai bine catehizați, dacă ar trăi puterea lui Dumnezeu în noi, puterea virtuții și a dragostei, dar am putea, într-adevăr, am întoarce și celălalt obraz, dar nu prostește. M-am ridicat și mâna când este cazul, le-am pune la punct, înainte ca ei să crească atât de obraznici, să mă probeze pe mine în creștinismul meu dacă întorc obrazul celălalt. Mai bine să-l temperez pe el până să ajung la nebunia aceasta.